Salutare, frate, și bine m-am regăsit la un nou episod de Brawl Stars, adică al doilea episod. Nu uitați să lăsați un like, să vă abonați și să apăsați pe clopoțel pentru mai multe videoclipuri. Și eu vă urez vizionare plăcută. Hai că am intrat și un meci și da, în acest videoclip vom juca foarte mult cu Shelly. Hai că baș-o pe ăștia. Pac, pac, pac. Mort. Haide, mă. El primul, vin coace să îți dau două ultimate în cap. Ați venit amândoi așa ca să vă dau double ultimată, dar n-am putut. Și eu mai am 70 viață. Hai să-l baș-o pe ăsta. Așa. Hai că câștigăm și noi meciul ăsta foarte ușor, dacă nu moare ăsta. Easy. I-am bătut pe ăștia frumos. Hai că joc și eu niște solo. Așa. Am intrat și noi într-un meci că... Da. Ca să mai facem trofee pe Shelly. Stai pe loc, nu, stai. Ușor. Așa. Am bătut. Hai Shelly, vreți să mă bag tryhard? Bine, atunci hai la tryhard. A, da, stai, dacă mă bag tryhard o să mor prea repede. Rang 6. Frumos. Deschidem și noi un Brawl Box în care ne pică nimica. Dar o să-i facem update el primul. Și jucăm cu Shelly în continuare. Hai că am luat și o energie. Așa, l-am bătut pe ăsta. Așa frumos. Hai că luăm și o cutiile astea. Hai că am luat și o cutiile.
Mamă, le dau la ăștia cu ultimatele în cap. Mamă. Hai, showdown. L-am găsit și eu pe el primul. Am făcut și rank 5. Level 5. Unde Big Box. Nu pică nimic, normal. N-ar fi normal, dar ăsta e jocul. Update. Îmi las și 2 energii. Frumos, am intrat și un match. Iau și o suculeță și-l bag pe ăsta, pe amândoi, cred. I-am dat one shot. Pac. Gata. Mi-a spart fraierul ăsta energia. Pac. Unde ești? Te mai ascunzi mult. Da. Are chef să se ascundă, nu? Ușor. Ce simplu. Ăștia joacă destul de bine, mă bag tryhard. Bine. Easy. Easy. Dacă vreți să folosiți tehnica asta, adică dați șutul și spargeți ca să intre gol, o puteți folosi. O vedeți la mine. Ha. Dacă nu știi să dai trickshot, nu mai da trickshot. Ia să te ajut eu să dai gol. Dacă murea ăla. Easy. Am intrat și noi în match. Ha, am omorât. Bine, mă.
ăsta e ultimul meci, băieți. Haideți, mă, veniți încoace. Hello. I-am dat și Rosa e acolo. Din câte știu cu eu Rosa. Și da. Easy. Hai că mai bag și un mes să fac de rang 10. Și da. Am făcut-o și noi pe Shelly de rang 10. Și acum luăm și noi punctele și le punem tot pe Shelly. Că vreau să fac prima de power 9 și să ne pice star power-ele pe ea. Și da. Nu uitați să lăsați un like, să facem 2 like-uri, 3, 4. Mă rog, peste 3 like-uri, să vă abonați. Și da. Ne vedem pe data viitoare. Pa, pa!